Continuăm și mergeți acasă la lecții. Îi dăm mai departe? Dar două întrebări pentru voi. 1. V-ați înscris la tombolă? Da! Acolo sunt colegii de la Lemon Retail Park, undeva în zona Cafenelei Tucano. Puteți să vă înscrieți la tombolă, facem extragerea de aici în seara asta, de sus de pe scenă. Iar acum vă lăsăm cu DJ Andrei Nicolae. Băi, hai să facem un antol de copii. Dă-i în ele, Andrei.